Cum îți dai seama că o broderie este făcută profesionist? Hai să-ți arăt o diferență între broderii făcute prost și broderii de foarte bună calitate. De exemplu, avem aici o broderie din care, dacă ne uităm atenți, o să vedem că conturul acesta depășește marginile, iasă puțin ațe de aici și nu arată într-un mod în care am vrea să o livrăm unui client. De asemenea, avem o broderie unde dimensiunea acului ne-a fost aleasă bine și dimensiunea aței cu care a fost brodată. Și atunci nu se înțelege clar scrisul și nu se poate livra unui client. Ia să vedem acum o broderie foarte bine făcută. O broderie impecabilă arată așa. Nu strânge materialul, este foarte bine cusută și ne place aspectul mult de tot. Și aici o altă broderie, un scris care se înțelege foarte bine. Așa facem noi la Atelier Luan. Verificăm fiecare detaliu pentru ca tu să fii mulțumit pe termen lung de broderiile noastre. De asta clienții se întorc la noi de fiecare dată.